acolo, vreau să... Cred că aia ca să se până așa până aici. E camera ta. Cred că nu ți-ești... N-am. Nu, vreau să mergem acasă și căutăm. Ok? Este un pic rupți acolo. Și aici tot acolo. Deci i-am luat încă în care m-a de la China, de la China. Și luam din aici așa și cu inimioare pe el. Eu am ajuns acasă, eu luam pe ea, în 10 minute și-o păcăt de așa. Nu. Și am zis să nu-i rup, că nu-ți mai cumpăr. Scumpe așa ceva, nu? Nu știu, dacă faci așa tare, mă dau. Banii face. Altceva. Bani, da, da, ca la un mare, nici eu nu-mi cumpăr. Așa nu stă bine. Dar eu dacă mi-am dat așa vorbesc, ce cum o fac aici? Dar asta nu mă dau bine. Doar, deci nu suport. Este alergic. Și când am făcut am luat o culiță. Eu mă cetam cu mami, eu și rog să nu mi iau de mami, ți iei. Am ajuns la O să seară văd și dacă mi-a dat nu și o aici. culie. La ce nu? Sunt care, și pe mea mea, e alergică, e alergică la orice și... Că e n-am, că tot eu văd sprăcată. Eu zice... Tati, ce faci acolo? Nu, e pantaloni și scurt, ca mine. Toată iarna umblu și fără nimic spune. Dar nici mai eu. Auzi, nu-i spui la Mișu ce prietene ai tu, cum le cheamă? De la grădini. Păi ce-i crezi tu că n-am? Eu nu știu. Auzi, dar Rujo... Știu să fac coșul. Da? Extraordinar. Auzi, dar... Nu zis Mișu că nu crede că știi să dansezi. Eu am zis că știi. Numai trebuie muzică, așa-i? Da. Cam trebuie. Păi ce, crezi că acum dansezi? Asta nu-i preferata mea. Asta nu-i preferata mea. Nina, dă-mi telefonul. Unde ți l-ai pus? Cătăline, pe masă. Unde sunt? Lasă că-mi pune Nina. Nina? Dă-mi telefonul. Da, stai să văd că nu-ți merge aici wifi, hello.